Băi, nu pot să cred așa. Da, dacă pică și al doilea. Vezi, mă, ca prietenii s-au tras incredibil să fie așa ceva. Este că mă jucam cu foarte slabă, să mă jucam cu Aia nu se uită muncitorul. Ce-ți încărcați la curăștea cu excavatorul? Nu, Nu? că nu e panta mare. Așa l-am mai scos o dată și l-a dat în cor. Nu iese mult. Mai bine las tu cu pământ. Dar are diferențial, mă, ce dracu? Ce iese mult. Nu, nu are, că potește prin... Păi da, dar n-ai văzut că mergea și din la stânga și aia din dreapta stătea? Vrea să-l cotească, de-aia mai mult. O să frână de mână. Așa, și ce faci acum când ai ajuns sus? Ai ajuns sus? Păi urcă. Se duce la vale, mă. Nu poate, că se duce la vale. Să-l prind asta cu cupa. Da, că te mai dau de cupa. N-are coman să zice. Nu are, că se duce la vale, dacă e de cupa. E asta. Își ridică de fund. Îi face loc ca să urce, mă. Să dă ăla la o parte ca să urce. O mai găsica prin groapă. A, pricina așa, mă, ai înțeles? Da, ca să ridice cupa. Nu merge. Ba da, mă, merge. Așa ridică cupa, mă. Dar urcă, mă, și singur, nu vezi că urcă. Zici tu că ieșea singur? Da, păi nu vezi că n-a pus nimic, a urcat. Dar nu vezi că stă în cupa cu tine. Este, mă! Cu tu? Tare, mă. Dar e cam descentrat, e cam rupt în două. Ce-a coborât acolo, mă, ca să Cu ăla că stă în camă, ce vrea, că căzut cu excavatorul și...